Acatistul Maicii Domnului la icoana potolește întristările noastre. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindeni ești și toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. Pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu, ale sfinților părinților noștri și ale tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Minunată izbăvire și apărare ne-a dăruit nouă cinstitul Tău chip, prea cuvântată Fecioară de Dumnezeu născătoare, ca izbăvindu-ne de cele rele prin arătarea Lui și căutând spre El, mulțumire aducem ție noi robii Tăi, născătoare de Dumnezeu, ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile ca să strigăm ție. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. A îngerilor mulțime și toate oștile cerești, te slăvesc pe tine, împărăteasă a tuturor, de Dumnezeu născătoare, că tu ai umplut de bucurie sufletele noastre, prin milostiva arătare a chipului tău, celui sfânt, de Dumnezeu aleasă, Fecioară, stăpână, căreia închinându-ne, ție înălțăm ruga umilită, strigând cu frică unele ca acestea. Bucură-te că tu ești binecuvântarea Părintelui Celui fără de început. Bucură-te că tu ești locașul Fiului Celui mai înainte de veci. Bucură-te că tu ești umbrită de Duhul Sfânt. Bucură-te că pe tine te laudă heruvimii cei cu mulți ochi. Bucură-te că ție aduc cântări de laudă serafimii cei cu șase aripi. Bucură-te că toate oștile cerești te măresc. Bucură-te că toate semințele pământului Maica lui Dumnezeu te mărturisesc. Bucură-te că prin tine toată lumea se umple de veselie. Bucură-te că prin tine toate suferințele noastre se vindecă. Bucură-te că prin rugăciunile tale întristările noastre se alină. Bucură-te că prin mijlocirile tale toate cererile noastre se împlinesc. Bucură-te că ție și Fiului Tău în icoana Ta cea cinstită ne închinăm, aducând mulțumire. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Toate puterile cerești te văd de Dumnezeu aleasă Fecioară, pururea stând înaintea tronului slavei Împăratului Ceresc și pentru creștini rugându-te Fiului și Dumnezeului Tău, cerească împărăteasă, iar noi, păcătoșii, pe pământ, văzând sfânta ta icoană și la dânsa căzând, ție ne închinăm cu bucurie, strigând Aliluia.
Înțelegere dă-ne nouă neîncetata noastră solitoare, cerească împărăteasă, că din guri necurate cum este cu putință a cânta numele Tău. Ca mijlocitoare a bunătăților ești nouă puternică, ești a da ajutor în toată trebuința noastră, ca să strigăm Ție cu umilință unele ca acestea. Bucură-te ceea ce Fiului și Dumnezeului Tău aduci rugăciuni pentru noi ca să ne mângâi. Bucură-te ceea ce prin rugăciunile Tale izbăvești ochii noștri de veșnică tânguire. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile Tale de Maică pleci pe Fiul și Dumnezeul Tău spre milostivire către noi. Bucură-te ceea ce prin rugăciunile Tale potolești dreapta mânia lui Dumnezeu ce-a pornit asupra noastră. Bucură-te ceea ce prin solirile Tale faci iertate păcatele noastre. Bucură-te ceea ce prin ajutorul Tău nimicești patimile noastre. Bucură-te ceea ce prin ocrotirea Ta destram necazurile noastre cele vremelnice. Bucură-te ceea ce ne ajuți în toate nevoile și necazurile. Bucură-te ceea ce pururea proslăvești pe cei ce te slăvesc pe Tine. Bucură-te ceea ce alin cu bucuria Ta întristările noastre. Bucură-te ceea ce veselie neîncetată ne dăruiești. Bucură-te ceea ce deschizi nouă ușile raiului. Bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Puterea celui prea înalt te-a umbrit și cu grabnica și calda ocrotire a celor ce aleargă la Tine cu credință și se închină cinstitului Tău chip te-a dăruit, ca numai Ție, nestricăcioasei și curatei Maici a lui Dumnezeu, s-a dat în dar, a împlinit toată cererea noastră bună și Tu singură poți a ne ajuta cât voiești. Pentru aceasta, toate vârstele slavoslovesc pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru, strigând Aliluia. Având bogăție neînpuținată de milostivire tuturor marginilor pământului, tinzi mână de ajutor și dăruiești bolnavilor vindecare, patimilor ușurare, orbilor vedere și tuturor toate le plinești după a lor trebuință. Iar noi cu mulțumire cântăm Ție unele ca acestea. Bucură-te, singura Maică ce ne arăți milostivire! Bucură-te, ceea ce ne descoperi nouă vistierie de mult preț a milei! Bucură-te, ceea ce îndurări fără număr ne dăruiești! Bucură-te, ceea ce dai cuvânt de înțelepciune celor care îl cer! Bucură-te, ceea ce dăruiești tinerilor sporire a înțelegerii! Bucură-te, ceea ce nimicești rănile noastre cele din păcate! Bucură-te, ceea ce sădești drepții în corturile raiului! Bucură-te, ceea ce ești deznădăjduiților nădejde a bunătăților viitoare și întărire! Bucură-te, ceea ce grabnic scoli pe toți căzuții ca să primească har! Bucură-te, ceea ce tuturor ajuți întru tot ajutorul pe care-l cer ei de la Tine! Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre! Cuprinși fiind noi de viforul multor necazuri, întotdeauna ne ajuți, cerească împărăteasă, celor ce cu credință alergăm la Tine și ne închinăm icoanei Tale purtătoare de tămăduiri, cu care este harul și puterea Ta, precum ai zis, oarecând despre cea din tâi icoană. Și noi credem cu adevărat că ascuți cererile celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt și Fiului Tău strigă Aliluia. Auzind Domnul în cer mijlocirile Tale cele pentru noi, aleasă cămara a Duhului Sfânt, plinește cererile Tale, iar noi păcătoșii, pe pământ văzând icoana Ta cea sfântă, care ne luminează nouă ca un soare strălucitor, Ție ca a Maicelui Dumnezeu cutezăm a grăi. Bucură-te ceea ce arăți nouă soarele cel gândit! Bucură-te ceea ce ne luminezi cu lumina cea neînserată! Bucură-te ceea ce ne învii din moartea păcatului! Bucură-te ceea ce deschizi pântecele celor
Sterpe, bucură-te, ceea ce gonești grabnic pe vrăjmașii răi ce năvălesc asupra noastră, fără veste. Bucură-te, ceea ce pururea ne îndulcești de bunătățile dorite. Bucură-te, ceea ce ne mângâi de grab în necazuri și întristări. Bucură-te, ceea ce mântuiești de moarte năpraznică pe cei cu credință, pe cei ce cu credință cheamă numele Tău. Bucură-te, ceea ce dăruiești viața fără sfârșit celor ce nădăjduiesc întru Tine. Bucură-te, ceea ce sui la cer pe cei ce au credință și dragoste către Tine. Bucură-te, ocrotitoarea noastră cea tare. Bucură-te, ceea ce în toate împrejurările grele ne ocrotești. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Ca pe o stea de la Dumnezeu purcezătoare, ne-ai arătat cinstita icoana ta stăpână a lumii, spre care căutând și cu inima credincioasă, rugându-ne, ție născătoare de Dumnezeu grăim, Tu ne ești scut nebiruit și zid nestrăpuns nouă celor ce strigăm ție, Aliluia! Puterile cerești vedeau pe mâna ta pe cel ce a zidit cu mâinile sale oamenii și stăpân îl pricepeau a fi, iar noi păcătoșii, pe pământ văzându-te zugrăvită pe tine, Maica lui preacurată, tinzând cu dragoste mâinile tale către noi, către tine cu umilință strigăm. Bucură-te, ceea ce ești nearsă, ții pe mâna ta focul dumnezeiesc ce arde păcatele noastre. Bucură-te, ceea ce ai purtat pe mâna ta lumina neurmată ce luminează sufletele noastre. Bucură-te, ceea ce biruiești pe vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți. Bucură-te, ceea ce arăți dragoste și milostivire către noi. Bucură-te, ceea ce aduci lui Dumnezeu mâinile tale chezășuind pentru noi. Bucură-te, ceea ce ne deschizi intrarea în împărăția cerurilor. Bucură-te, ceea ce ne ocrotești cu ajutorul Tău. Bucură-te, ceea ce faci iertate păcatele noastre prin mijlocirea Ta. Bucură-te, ceea ce alini întristările noastre prin ruga Ta. Bucură-te, că prin mijlocirea Ta ne îndulcim de toate bunătățile. Bucură-te, că prin Tine toate dorințele noastre bune se împlinesc. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Propovăduitor de Dumnezeu fiind apostolii, după înălțarea Domnului, la sfințirea bisericii tale, aflând chipul tău zugrăvit pe pereți de nevăzuta mână, stăpână, au strigat lui Dumnezeu celui născut din tine, Aliluia! Strălucit ai cu înțelepciunea din adevăratul soare al dreptății de Dumnezeu aleasă fecioară și razele adevăratei înțelegeri de Dumnezeu trimițând, cu ele luminezi pe toți cei care cu credință te mărturisesc a fi Maică a lui Dumnezeu și strigă unele ca acestea. Bucură-te, ceea ce pe toți locuitorii cerurilor îi luminezi cu slava ta. Bucură-te, ceea ce rânduiești temeiul mântuirii omenești. Bucură-te, chivot al vieții noastre, care de potopirea morții ne păzești. Bucură-te, ceea ce ne dăruiești viață în sălașurile raiului. Bucură-te, mijlocitoarea noastră către Dumnezeu, care mântuiești lumea. Bucură-te, gramnică ocrotitoare a celor în necazuri. Bucură-te, ceea ce vindești toate bolile omenești, trupești și sufletești. Bucură-te, ceea ce deschizi graiul muților și gângavilor. Bucură-te, ceea ce dai tot binele celor care cer de la tine. Bucură-te, ceea ce izvorăști tuturor învățătura harului. Bucură-te, ceea ce prin aceasta din destul îndulcești toate tagmele și vârstele. Bucură-te, ceea ce dorințele bune ale tuturor le plinești. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Vrând îndelung răbdătorul, a toate văzătorul Domn să arate
Iubirea sa de oameni și adâncul îndurărilor sale te-a ales ca maica lui și pe tine, izvorule nesecat al milei, că dacă cineva e vrednic de osânda dreptei judecăți a lui Dumnezeu, prin atotputernica ta mijlocire, să fie păzit și fiului tău și Dumnezeului nostru, cu mare glas să strige, Aliluia! Minunate ai arătat lucrurile tale în preacurata maica ta, Doamne, și minunată ne-ai dăruit icoana ei, care mai mult decât razele soarelui luminează oamenii care privind la ea socot că văd pe însăși născătoarea de Dumnezeu, strigând cu inima credincioasă și suflet plin de dragoste unele ca acestea. Bucură-te ceea ce icoana ta o tins pe pământ ca un nor spre acoperământ tuturor. Bucură-te ceea ce mai presus de nădejde ne arăți milostivă o crotire prin ea. Bucură-te ceea ce prin icoana ta izvorăști pretutindeni minuni. Bucură-te ceea ce prin arătarea icoanei tale toți oamenii îi luminezi. Bucură-te ceea ce prin aceasta arăți în biserică nou semn al harului. Bucură-te că la icoana ta privind ție însăți adevăratei născătoare de Dumnezeu ne închinăm. Bucură-te ceea ce prin icoana ta ca printr-un stâlp de foc alungi bezna păcatului. Bucură-te ceea ce prin aceasta alini întristările noastre. Bucură-te ceea ce ai sfințit biserica prin această arătare. Bucură-te că noi păcătoși suntem păziți prin ocrotirea ta. Bucură-te ceea ce destrami haina aspra a necazurilor noastre. Bucură-te ceea ce ne înveșmântezi pe noi cu bucuria veșnică. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Străină și prea slăvită arătându-se în biserică sfânta icoana ta, îngerii au cântat-o, apostolii au prea slăvit-o, ceata ierarhilor s-a închinat ei, iar noi păcătoșii, căzând la dânsa, așteptăm marile și bogatele tale milostiviri, cu veselie strigând, Aliluia! Cel ce stăpânești peste toate cele de sus și cele de jos, Domnul, văzându-te pe tine, Maica sa, pururea stând înaintea lui și cu umilință aducându-i rugăciune pentru noi păcătoșii, a făgăduit să plinească toate cererile tale. Iar noi păcătoșii, nădăjduind în rugăciunile tale de Maică pentru noi, mulțumim ție cu laude ca acestea. Bucură-te ceea ce împreună cu Fiul și Dumnezeul tău veșnic împărătești. Bucură-te ceea ce pururea îi aduci rugă pentru noi. Bucură-te ceea ce acoperi cu mila ta pe toți cei ce aleargă la tine. Bucură-te bucuria tuturor care alin întristările noastre. Bucură-te ceea ce ai lucrat împăcarea noastră cu Dumnezeu. Bucură-te ceea ce ai unit pe Dumnezeu cu omul. Bucură-te ceea ce ai rânduit mântuirea oamenilor. Bucură-te ceea ce ai stricat blestemul păcatului strămoșesc. Bucură-te ceea ce ai luminat firea noastră muritoare cu nemurirea. Bucură-te ceea ce străpungi împietrirea inimilor noastre. Bucură-te ceea ce înalți la Dumnezeu pe cei deznădăjduiți. Bucură-te ceea ce ai sfărâmat cursele celui viclean întinse spre căderea noastră. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Toată firea îngerească aduce cântări de laudă ție, Maicii lui Dumnezeu și acoperitoarei tuturor celor ce aleargă la tine și cer ajutorul tău, ca prin ocrotirea ta cea tare și neclintită pe drepți îi veselești, pe păcătoși îi aperi și de necazuri îi izbăvești, și întristările le potolești și te rogi pentru toți cei ce strigă cu credință, Aliluia! Ritorii cei mult grăitori, ca niște pești fără de glas, nu se pricep a lăuda stăpână, praznicul cel slăvit al sfintei icoanei tale, nici nu sunt vrednice laudele aduse ție din gurile noastre cele spurcate. Totuși, văzând nenumăratele faceri de bine, arătate nouă prin sfânta icoana ta, cu sufletul și inima bucurându-ne, ție grăim.
Bucură-te ceea ce ne aperi de foamete, hrănindu-ne cu pâinea vieții. Bucură-te ceea ce ne păzești prin nemurire de pierzania morții. Bucură-te ceea ce ne ocrotești de cutremurul păcatului. Bucură-te ceea ce ne izbăvești de înecul morții cu mâna ta cea tare. Bucură-te ceea ce ne răpești din foc cu roa rugăciunilor tale. Bucură-te ceea ce de nevoi ne aperi cu mijlocirea ta cea puternică. Bucură-te ceea ce ne păzești de sabie cu puterea ta. Bucură-te ceea ce ne mântuiești de nevălirea celor de alt neam. Bucură-te ceea ce cu adevărata pace ne ferești de războiul cel dintre noi. Bucură-te ceea ce vindeci rănile de moarte ale celor ce aleargă la tine. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile tale ne slobozești de dreapta amenințarea lui Dumnezeu ce stă asupra noastră. Bucură-te ceea ce ne scoți din toată boala cu cinstita ta mijlocire. Bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Voind a mântui neamul omenesc de înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine, Maica sa, spre ajutor pământenilor, grăind. Fii oamenilor, iată, Maica mea, să vă fie acoperământ și scăpare, întristărilor mângâiere, necăjiților bucurie, năpăstuiților ocrotitoare, ca să îi ridice din adâncul păcatului pe toți care strigă Aliluia. Împărate ceresc, așa se roagă pururea pentru noi, împărăteasa cerurilor, primește pe tot omul ce te slăvește și cheamă numele tău acolo unde se face pomenire sfântului tău nume și pe cei ce mă proslăvesc pentru numele tău și nu îi leapădă de la fața ta, ci binevoiește întru ei și primește de la ei toată ruga și pe toți îi izbăvește din nevoi. Iar noi, păcătoșii, nădăjduind spre rugăciunile tale de Maică, strigăm unele ca acestea. Bucură-te că tu ești fierbintea noastră rugătoare către Dumnezeu. Bucură-te că rugăciunea ta de Maică mult poate spre a milostivi pe stăpânul. Bucură-te, nădejdea celor fără de nădejde ce potolești întristările lor. Bucură-te, ceea ce luminezi cu harul tău nevrenicia noastră. Bucură-te, ceea ce cureți întinarea noastră prin curăția ta. Bucură-te, ceea ce îndreptezi rugile noastre cu buna ta mireasmă. Bucură-te, ceea ce întorci stricăciunea noastră pământească într-o nestricăciune. Bucură-te, ceea ce vindeci neputința noastră. Bucură-te, ceea ce tămăduiești toate bolile noastre, sufletești și trupești. Bucură-te, ceea ce împrăști de grab norul patimilor, necazurilor și întristărilor care ne bântuiește. Bucură-te, ceea ce prin rugăciunea ta cea tare dăruiești toate cele de folos. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Cântare cu umilință primește de la noi cerească împărăteasă și rugăciunea adusă ție ascult-o, Fecioară de Dumnezeu născătoare, că la tine, într-o nevoi necazuri și întristări alergăm și înaintea ta vărsăm lacrimi în tristeștile noastre și ne rugăm. Potolește întristările noastre și primește această jertfă a robilor tăi care strigă Aliluia. Făclie primitoare de lumină a luminii cele adevărate, arătându-te celor de pe pământ, luminezi sufletele celor care cinstesc arătarea icoanei tale și la dumnezeiasca înțelegere povățuiești pe cei ce cântă ție unele ca acestea. Bucură-te, făclie nestinsă a focului celui nematerialnic care ne călăuzești. Bucură-te, răsărit al neurmatei lumini dumnezeiești care ne luminezi. Bucură-te, soare al dreptății ce ne acoperi de strălucire. Bucură-te,
ceea ce ne izvorăști nouă izvorul vieții raiului. Bucură-te, Maică a luminii celei adevărate, care luminezi sufletele tuturor năpăstuiților. Bucură-te, ceea ce mântuiești pe toți cei ce te cheamă în ajutor și numele tău slăvesc. Bucură-te, ceea ce dăruiești sfârșit neînfruntat al vieților celor care nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce neîncetat ajuți tuturor neamurilor ce te cinstesc pe tine ca Maica lui Dumnezeu și te numesc de Dumnezeu Născătoare. Bucură-te, ceea ce alungi de la noi închipuirile duhurilor rele prin adumbrirea Sfintei tale icoane. Bucură-te, ceea ce ne dai grabnica mângâiere în necazurile și întristările care ne află fără veste. Bucură-te, ceea ce dăruiești bucurie la toată lumea. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Har dumnezeiesc cere nouă de la Stăpânul cel Ceresc, Fiul și Dumnezeul tău, și tinde nouă o mână de ajutor și cu rugăciunile tale potolește întristările noastre, acoperă-ne cu acoperământul aripilor tale, depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul, împacă viața noastră ca să nu pierim rău cine primește în corturile cele veșnice, ocrotitoarea noastră, ca bucurându-ne să strigăm Aliluia. Cântându-te pe tine, stăpânitoare ajutătoare, te lăudăm și, rugându-ne ție cu umilință, credem și mărturisim că ceri bunătățile cele vremelnice și veșnice pentru cei care cântă ție. Bucură-te, ceea ce aperi toată lumea cu mijlocirea ta. Bucură-te, ceea ce dăruiești biruință drept slăvitorilor asupra barbarilor. Bucură-te, ceea ce înfrângi năvălirile celor de alt neam asupra creștinilor. Bucură-te, ceea ce păzești în credință pe cei cucernici. Bucură-te, ceea ce risipești ca praful de la fața pământului pe cei ce nu cinstesc sfintele tale icoane. Bucură-te, ceea ce ajuți grabnic celor aflați într-une cazuri, care se închină sfintei icoanei tale și te cheamă într-ajutor. Bucură-te, ceea ce ne povățuiești pe noi păcătoșii spre mântuire și primirea bunătăților celor veșnice. Bucură-te, ceea ce pentru noi toți cer de la Fiul tău și Dumnezeul nostru împărăția cea veșnică. Bucură-te, ceea ce tuturor le dăruiești în toată trebuința toate cele bune și de folos. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. O, Maică prea lăudată, cerească împărăteasă și stăpână, fecioară de Dumnezeu Născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul mai sfânt decât toți sfinții, primind prin osul nostru de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește de toate necazurile, nevoile și tristețile și ne scapă de osânda cea veșnică și chinul care va să fie și ne învrenicește a ne sălăjlui în veșnicile corduri ale raiului, pe noi robii tăi care strigăm Aliluia. O, Maică prea lăudată, cerească împărăteasă și stăpână, Fecioară de Dumnezeu Născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul mai sfânt decât toți sfinții, primind prin osul nostru de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește de toate necazurile, nevoile și tristețile și ne scapă de osânda cea veșnică și chinul care va să fie și ne învrenicește a ne sălăjlui în veșnicile corturi ale raiului pe noi robii tăi care strigăm Aliluia. O, Maică prea lăudată, cerească împărăteasă și stăpână, Fecioară de Dumnezeu Născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul mai sfânt decât toți sfinții, primind prin osul nostru de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește de toate necazurile, nevoile și tristețile și ne scapă de osânda cea veșnică,
și chinul care va să fie și ne învrenicește a ne sălășlui în veșnicile corturi ale raiului pe noi, robii tăi, care strigăm Aliluia. A îngerilor mulțime și toate oștile cerești te slăvesc pe tine, împărăteasă a tuturor, de Dumnezeu născătoare, că tu ai umplut de bucurie sufletele noastre prin milostiva arătare a chipului tău celui sfânt de Dumnezeu, aleasă fecioară, stăpână, căreia închinându-ne, ție înălțăm ruga umilită, strigând cu frică unele ca acestea. Bucură-te că tu ești binecuvântarea Părintelui Celui fără de început. Bucură-te că tu ești locașul Fiului Celui mai înainte de veci. Bucură-te că tu ești umbrită de Duhul Sfânt. Bucură-te că pe tine te laudă heruvimii cei cu mulți ochi. Bucură-te că ție aduc cântări de laudă serafimii cei cu șase aripi. Bucură-te că toate oștile cerești te măresc. Bucură-te că toate semințele pământului Maică al lui Dumnezeu te mărturisesc. Bucură-te că prin tine toată lumea se umple de veselie. Bucură-te că prin tine toate suferințele noastre se vindecă. Bucură-te că prin rugăciunile tale întristările noastre se alină. Bucură-te că prin mijlocirile tale toate cererile noastre se împlinesc. Bucură-te că ție și fiului tău în icoana ta cea cinstită ne închinăm aducând mulțumire. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre. Minunată izbăvire și apărare ne-a dăruit nouă cinstitul tău chip, prea binecuvântată fecioară de Dumnezeu născătoare, ca izbăvindu-ne de rele prin arătarea lui și căutând spre el, mulțumiri aducem ție noi robii tăi născătoare de Dumnezeu, ci ca ceea ce ai stăpânire de biruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne de tot răul și alină întristările noastre.